videoclipul. Bine, poți să cu mine, dar nu încet așa. Să spuneți dacă vă place, să dați acolo un comentariu bun, un like, un subscribe. Dar să vă abonați și la Inisebi, nu la adevărat, la ăsta. Inisebi cu Fall Guys, cu clip. Dai barană încolo. Capul meu 4x4, deci mare toate. Dacă aș face ce-mi place, mulți n-ar mai exista. Dacă spun eu mai serios, poate mulți n-ați mai cânta. La cap, dar nu pot da și caschetă. Să te rog aici dacă să ajung la pachetă. Că te văd mâine cap. Te probete, dacă ajung seara acasă să nu te uiți sub chiuvetă. Îți dau la cap, dar nu da și caschetă. Să te rog aici dacă să ajung la pachetă. Cap pentru mică e probete, dacă ajungi seara acasă să nu te uiți sub chiuvetă. Nu vă speriați de mine că-s băiat simpatic. Băieți, geagă zerele cam destul sălbatic. Cât ok dacă mă întreb, îți întreg la minte. Măcar unul zi care ești tu totul. Nu mai striga la mine că poate mă întorc. Mă, un livi la tricoar cu mătar la tipul rând. Stai de bani atunci de la mine poate bag la loto. Îți mai inutil ca un moton de încep la filme porno. Dacă mor devin zombi Aici te mor în duș și asta inversul la altul. Mă duc capul, eu nu plec vreodată. Vreau revanșă, păi dacă cămași. Și berile la mine. Hai să nu mă început la mea, mai pierde vremea. Ori să-mi pierd glasă și pas. Îmi fac Fătaua de la cap, am mea la și carchetă. Servesc un organism de ca să ajung la pachetă. Mine ca pentru mică e probete. Dacă nu seara acasă să nu te uiți sub chiuvetă. După aia eu am un cheie. Da, banana, acum oprim videoclipul. Sper că v-ați distrat la toate 3 părțile. Hai. Nu te uitați ce zis. Nu pe chipul meu, aiui, da. Dați că vine bine!